Bun, salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod dintr-un fel de survival. O să vedeți voi, e ceva mai interesant acest survival. Hai să numim, pentru că o să vă explic imediat. Venture. The fuck? Venture World. Ok. Asta va fi numele noastră. Și vă explic. Regulile sunt. Trebuie să ne plimbăm în continuu. Deci, de asta mi-a venit mai de mult. Am zis, băi, dacă așa o să mă fac eu YouTuber, să folosesc ideea asta. Ei bine, asta am să-și fac. O să folosim această tactică. Nu ne facem casă, nu stăm pe loc și nu avem casă, efectiv, trebuie să ne ținem mai temele la noi, ceea ce este cam nasol, pentru că inventarul tău nu poți să ți-l mărești. What the hell? My God, ce cu mine asta neinspirată? În fine, hai să craftăm lemnele. Odată asta. Hai să vedem. Târnă ciop. 1, 2, 3. Perfect. Bun. Luăm 1, 2, 3 și haide să luăm carbonii. Aici avem voie să stăm pe loc cât ne facem resurse, dar nu avem voie să ne facem casă. Avem voie să dormim noaptea, însă, da, trebuie să ne facem casă. Mi se pare un survival destul de interesant, atât timp cât nu am voie să am casă. Da, sper să vă placă. Hai așa. Hai să ne mai luăm iteme, precum găina asta. Un item. Nu e mob, e item. Dacă nu știți până acum. Te văd că dau acum un spawner. Trebuie să ne cam grăbim pentru că astăzi am un text extrem. Mâine am test extrem la română. Și de-aia am făcut azi 2 episoade. Da. În fine. Nu mi-e frică de nimic. Da, nu prea era de ce să-mi fie frică. Măcar avem niște iron să ne facem un pickaxe. Și hai că ne-am mai dat unul să ne facem o lopată. Hai să mergem acum. Îi dai una cu pickaxe moare. Dar cu ăsta de lemn, nu. Deci se face diferența prea mare. Cele 2 pickaxe-uri. Cămina asta a fost de folos. Ne-a dat destule resurse. Îmi trebuie un forn să prăjim mâncarea. Și cât o prăjim, ne uităm ce avem noi pe aici. Avem lavă, era să cade în ea. Pe aici ceva mai interesant. Na. Nimic interesant. Pe aici tocmai am fost. Ce mai avem? Să mai explorăm. Trebuie resurse. Și probabil o să avem o listă de o să avem o listă de obiective de îndeplinit. De rest un spawner și de distrus. Da? Asta o să fie prim. Adică va trebui să fac un spawner să-l distrug, pentru că nu am ce să fac dacă eu mă plimb mereu. Nu am ce să fac cu el. Da? Și un spawner, un village. Da, asta încă n-am verificat, dar probabil există și pe tabletă casă din asta de... nu stă pe limbă.
de vrăjitoare, așa. Ce să mai găsim? Multe alte chestii să mai găsim. O grămadă vreau să găsim. Să găsim multe chestii. Ok, acum pe unde să luăm? Acum așa după frumusețe. Ca să, pe unde ar putea să-mi vină casa. Da, nu prea am acum niciun chef de filmat pentru că testul ăla e greu și îmi stă numai capul la test. Trebuie să facem așa. Cum am promis, postez 3 episoade pe zi. N-am ce să fac. Am postat azi dimineață 2. Pentru că timpul nu-mi permite, așa cum s-a reduit. Am trezit de dimineață rău. Mi-a venit rău. Dar n-am făcut asta. În fine, deja hai să ne punem asta înapoi aici, că ne pierdem timp, ne pierdem inventarul cu el. Bine. Nu să nu am luat torța înapoi, nu? Nu știu de ce mai stă. Ei, și hai să mergem. De fapt, stai, bine, nu ne-am făcut. Nimic nu ne-am făcut. În fine, nu ne trebuie altceva acum. Ba da. Un topor, pentru că e extrem de nervos să spargi copaci cu mâna. Hai să căutăm repede niște oi. Pentru că noaptea e cel mai greu, mi se pare. Să supraviețuiești așa e greu. Pe fugă. Ok, hai, suntem salvați. Probabil vrea să acționăm așa cu acțiune. Dacă tot plecăm. Ok, dacă tot plecăm, hai să le omor. Avem voie să stăm aici, așa, maxim 3 zile avem să stăm. Nu să stăm într-un loc. Numai că tot dubios pare, așa că nu o să stau, nu o să-mi fac casă nicăieri, așa, nu. Ne trebuie mâncare, deci ne trebuie o grămadă de mâncare. Nu, încă nu-l prăjim până nu mi se scade. Cu oaie. Băi, locul ăsta pare interesant. Mi se pare cunoscut, parcă. Nu știu de ce. Mi se pare cunoscut. În fine. Pe aici ce avem? Creeperi? Ok. Și, da... Dacă mă gândesc eu bine, cred că să facem ceva mai interesant, o să facem challenge-uri și pe Capture the Flag sau Spliff. Da. Probabil o să inventez eu diferite challenge-uri așa pentru mine. Cred că știu deja niște challenge-uri pentru Capture the Flag. Da, în fine, o să le spunem mai târziu. Viața, dar nu puteți nimic. Și cam asta e ideea acestui joc. Suntem mult pe fugă. O să scoatem de multe ori furnace-ul. Știu că e cam plictisitor, dar... Da. Așa e la început, după aceea vin de toate. Ai mâncare, nu te mai oprești. Asta e de fapt baiul nostru. Că ne oprim. Și da,
cum am spus, la ăla o să facem spawner-ul. Deci va trebui să intrăm acolo, pentru că în viața mea n-am mai avut de-a face cu spawner de scheleți. De când joc eu Minecraft n-am găsit decât de zombie, de spider și de spider jockey. Oh, doamne, de la poison, cum îmi cheamă. Să stăm pe aici prin zonă, dar nu-mi place zona asta. Nu pare promițătoare deloc. O să luăm în partea aia pe la mus, pe acolo. Mai avem 4 minute, că nu vreau să filmez mai mult de... Nu știu. Hai mă, culcă-te, că n-am chef să stau pe noapte să mor aici. Hai mă... Da, așa fac eu de obicei. Sincer, patul mă urăște. Pune-te, mă... Țigănie. Așa, bun. Bacterie în cutie. Hai să vedem acum în ce parte am zis că o luăm. Nu pe aici, pe acolo. Poate mai găsim ceva mâncare. O mină, poate. Ok, am găsit mâncare de la porn avem. Ok. Când l-am luat alea? Nu mi-aduc aminte, dar mă rog, poate le-am luat. Să ne oprim și le prăjim când nu merge mâncare. Asta trebuia eu să fac de obicei off camera. Părțile plictisitoare. Alea. Da. Scaladăm munți. Și vedem un porc. Să-l omorâm. Oh my god. Am omorât un porc. Oh my god. Tu mai am făcut asta. Ce rău sunt. Nu mai promițătoare ar fi prin stânga, dar să ne urcăm pe ei să vedem ce avem. Da. Cred că o să iau prin dreapta. Ok, prin deschizătura aia nimic. Dar nu ideea, nu vreau deschizătura să văd, ci munții ăștia de aici. Ce au ascundii pe aici. Mai prin dreapta așa. Copacul ăla pare bine. Și asta vreau să văd. Oh, cascadă! În fine. Ce mai bună cascadă. Nu-mi place să cad, nu-mi place să cad. Și ca idee, seria asta o să o ținem la maxim. Deci, maxim e un sfert de oră. Așa o să o ținem. Un sfert de oră continuu. Când ajungem 14 minute, o să încep să închei. Oh, del obiectiv. Ok. Asta ne mai trebuia. Astăzi o să îndeplinim un obiectiv. Un obiectiv de-al meu de obicei e să găsesc pumpkin. Pentru că când eram mic, mai mic, nu când eram mic, și jucam Minecraft, frate, nu găseam niciun pumpkin. Era cum găsesc la greu. Ok, și o sabie? La fel. Un pic mai repede cu sabia decât cu mâna, dar cu toporul cel mai repede. Oh, uite și bai mai șmecher. Luăm ăștia și cheiem episodul. Să nu se facă prea lung. Bun. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, share, subscribe. Și seria, dacă vă place, dați cascada. Și până atunci vă spun papa.